Eram pasionat încă din băncile liceului de resurse regenerabile, mai ales de eoliene, dar și fotovoltaicul. Asta a fost, cred că, un impuls să mă duc și în cadrul energeticii. Anul trecut în Belgia am studiat politici europene, anume pe domeniul climei și energiei, și revenit în Moldova căutam ceva în domeniu și acest program era fix continuarea logică a studiilor mele. Mă numesc Vițu Vlad, sunt original din Chișinău. Am studiile făcute în București, la Facultatea de Energetică din cadrul Politehnicii București. Mă numesc Eugen Muravski, am 31 de ani și am studiat sociologie la București și politică europeană la Bruj, la Colegiul Europei. Am plecat din Moldova și am revenit în Moldova de mai multe ori, pentru că, până la urmă, aici văd viitorul pe termen lung. Mi-au zis și părinții că ești tânăr, ieși, fă mai multe lucruri, să înțelegi ce ție îți place, poți să vei afla dacă îți place domeniul. Cred că să fac o schimbare în țară, anume în energetic, și de asta am venit înapoi. Acest stagiu a avut marele avantaj de a mă ajuta să înțeleg cum funcționează în practică acest domeniu energiei. Dacă anul trecut doar am început să-l studiez teoretic, la nivel de politici, viziuni, și acum am avut ocazia să văd cum funcționează asta în practică. Studiile au fost mai mult tehnice. Nu credeam că ar fi așa mult de lucru. Să lucrez la minister mi-a infirmat foarte multe stereotipuri despre sectorul public. Pe parcursul stagiului am reușit să contribui la promovarea mai multor acte normative, inclusiv o hotărâre de guvern. Am fost plăcut surprins, pentru că mentorul meu era tânăr. Anume, prin programele de dezvoltare a sectorului public, tinerii sunt promovați de a colabora și de a fortifica sectorul. Aș putea spune din perspectiva mea, când am finalizat studiile la universitate, nu erau atâtea oportunități pentru tineri ca să poată face stagiul într-o autoritate publică sau să lucreze ulterior după ce a făcut stagiul. Aș recomanda această experiență tinerilor sau celor care vor să înțeleagă cum funcționează domeniul energiei, dar și cum funcționează administrația publică la nivel central, ceea ce nu știu cum aș fi putut să obțin aceste cunoștințe în alte circunstanțe sau în alt mediu. Eu am făcut acest lucru și am înțeles că aș dori să continui în minister și anume în energetică. Doresc încă să contribui mai departe în cadrul ministerului și doresc să mă angajez mai departe.